Catia Pascariu. Mare sculă în basculă. Eu? Acum. Mamă, povară, da? Însă eu te știu de ceva vreme, da? De când făceai tu activism. Da? Și de când foloseai teatru pentru a promova idei. Da. Așa că te întreb foarte simplu. S-o care-s Catia? Mișto? Mișto genul? Na, ai spus-o. Da. Păi, ce să fac? Aș zice bine, că nu pot să zic că fac rău. Deci fac bine, dar sunt un pic îngrijorată. Păi de ce? Păi... Ești pe val. Da. Da, Oscar-urile. Exact, nu să nu sunt neapărat îngrijorată de... Oscar-urile să fie. Unde sunt Oscar-urile? Să-mi dați Oscar-urile înapoi. Nu sunt îngrijorată că mi-ar lipsi și că ne-ar lipsi teme și că n-am avea subiecte de a face în continuare spectacole, proiecte artistice, activiste. Nu asta e problema. Sunt îngrijorată că mi se pare că nici înainte nu ne era prea bine. Dar acum și cu pandemia mi se pare că au ieșit la iveală niște lucruri grave, periculoase și că reacția generală nu e bună. Că... Tu ești actriță la Teatru Evreiesc de Stat. Da. Sunt actriță la Teatru Evreiesc de Stat și în spațiu independent. Bă, și cum ai perceput tu scrisoarea aia mișto pe care a primit-o Maia? Cred că dacă scrisoarea mișto, liniuță sinistră, ar fi fost singură în peisajul nostru, cred că mi s-ar fi părut o scrisoare oribilă, un text oribil, dar aș fi putut să o percep ca un caz izolat, aș fi insistat, cum am și insistat să se facă o cercetare și să aflăm ce-i cu ea, dar aș fi perceput-o ca pe un eveniment izolat pe care îl putem judeca, cum să zic, să-l judecăm în sine. În schimb, el a venit într-un moment în care a venit însoțit de atâtea alte lucruri similare sau, după părerea mea, unele chiar mai grave decât un mail, încât n-a făcut decât să pună, cred că într-un mod fericit, să pună lumina pe o situație despre care unii dintre noi deja știam. Tu știai pentru că... Eu știam, cred că și tu știai. Dar fă-mă să înțeleg. Fată de arhitecți. Middle class, chiar upper middle class. Aici, da, n-am nicio vină. Bă, ce te apucă, mă, cu săraci? Ce dracu, n-ai minte? Adică, Doamne, iartă-mă, da, Delilah, bambuuri, alea, ce nu te-ai dus pe acolo? Adică, uite, frate, săraci, acușa și cu ăștia de pe ferentari. Măi, acum nici nu vreau să se înțeleagă, că părerea mea e că fac un activism comod, a zice eu, pentru mine, un activism cultural, prin teatru, ceea ce, să zicem că e ce pot să fac eu cu lucrurile la care mă pricep. Dar nu, n-a fost un plan, într-adevăr, nu mi-a venit, ci a fost un context, un anturaj în care am intrat după facultate. Doamna Măta? E adevărat că și mama a contat. Hai să probabil. Spunem cine e doamna Măta. Simona Pascariu. E și fata lui Pascariu. Exact, da. Deci nu pot să zic, adică sunt lucruri despre care se vorbea în familia mea, despre care auzisem, adică așa upper middle class. Aș zice că nu chiar upper. Mă rog, dacă definim upper-ul. Hai că România upper middle class. Pentru România poate că da. Pentru România. Dar în orice caz, când am dat cu nasul, nu m-am mai putut, hai, chestia m-am care putut te-a șocat să plec. Prima dată și care ai zis, bă, trebuie să fac ceva, trăiți-ar. O mai ai în minte? Păi, primul proiect activist a fost cu, cred că a fost două, de fapt. Primul, nu mai știu care a fost primul, dar a fost în combinație cu David Jvarci și Mihaela Mihailov și Alice Monica Marinescu și Andrei Șerban și Potu, dacă ar fi cel legat de mineri, Valea Jiului. Și un proiect care continuă din fericire, este cel de la Căminul Rosen, unde de
mai mult de 10 ani deja, am creat un grup de artă comunitară cu rezidenții unui cămin de vârstnici. Ce înseamnă artă comunitară? Înseamnă că nu este o artă profesionistă și scopul ei nu este arta în sine, ci scopul e de a folosi mijloace artistice în diverse scopuri sociale. Hai mai pe românește, să ne înțeleagă toată lumea. Uite, mai pe românește, de exemplu, la cămin ceea ce facem este să folosim metodele artistice, că pe astea le cunoaștem noi, noi fiind majoritatea oameni de teatru, dar pe parcursul anilor am invitat și oameni diferiți din alte medii artistice sau științe sociale sau de tipul ăsta. Și folosim instrumentele astea, cum ar fi teatru, dans, storytelling, colaj, desen, fotografie și altele, pentru a vorbi despre experiențele de viață ale rezidenților, care sunt utile societății din mai multe motive. Odată despre a vorbi despre pensie, despre îmbătrânire, despre experiențe de viață importante, de fapt, pentru societate, dar care par nesemnificative. Pentru a vorbi de relația dintre generații, pentru a vorbi de... Și ajută? Eu cred că da. Crezi? Da. Adică eu cred că ajută în primul rând pentru noi, echipele care realizăm proiectele astea. Și cred că în cele din urmă, dacă se multiplică genul ăsta de proiecte, și senzația mea e că se multiplică, au un sens mai larg, mai general, impactul e mai mare. Și de la un punct încolo nu-l mai poți controla. Iar primul proiect de teatru politic, social, a fost cel de care ziceam în Valea Jiului, pentru mine. A fost cel în Valea Jiului, care a produs în mine și o schimbare, e adevărat, și nu doar în mine asta, cred că a fost un moment de cotitură pentru noi toți, și la nivel politic. O înțelegere și o asumare a ce înseamnă, de fapt, politici de stânga. Și ce înseamnă politici de stânga, dragă? Sexomarxiștilor, exact, care sunteți? Exact. Voi care ați putut sta înseamnă pentru că Soros lucruri... v-a plătit. Înseamnă da? Niște lucruri foarte simple, pe care dacă oamenii ar avea răbdarea să le discute, cred că am fi cu toții de acord. Adică nu văd de ce nu ne-am dorit toți un sistem de sănătate ok, și accesibil pentru toată lumea, de ce nu ne-am dori educația să fie în continuare gratuită, cum e teoretic, dar practic nu mai e de mult, și să fie iarăși accesibilă pentru toată lumea, înseamnă protecție socială, înseamnă un stat puternic, dar nu puternic în sensul că vine și îți dă în cap. Și... Exact, deci nu puternic în sensul ăsta, ci puternic în sensul că știi că, uite, în sensul în care în timpul pandemiei ai un stat care își permite să-și protejeze, să-și însănătoșească populația, să ofere protecție socială pentru toată lumea, să ai un sistem de sănătate care să facă față unei pandemii. Deci înseamnă niște lucruri de bază. Înseamnă politici de muncă, nu în care angajații sunt măcar la fel de protejați ca angajatorii, dacă nu mai protejați. Dai seama că o să vină unii acum și o să zică cam așa. Bine, mă, Catea Pascăriu, da? Fată de arhitecți. Meserie da, liberală. E adevărat. Meserie liberală, mamă, tot acum, da? Bă, să trezește asta, să vorbească de stânga. Mă, nu știu, una dintre revoluțiile din familia mea a fost și când mama a început să lucreze, uite că am venit la mama, când mama a început să lucreze cu tine, cu voi. Să rămână tante Pascăriu. Și se vorbea foarte des în familie despre proiecte cu Ron. Și la un moment dat, sigur că mai multe rude mai în vârstă de ale noastre, te-au zis, mama ta, ce dragă, ce faci? Cu țiganii ăștia. Din fericire n-au zis chiar așa. Nu poți să-ți găsești tu să lucrezi cu pisicii, uite, dar e mai bine. Din fericire n-au zis chiar așa, dar era evident că era un subiect care nu făcea ordinea zilei. Știi? Nu făcea rating. Exact, nu făcea rating la noi în familie. Din diverse motive, dar în primul rând că nu, într-adevăr, cum zici tu, nu era în jurul nostru. Ai vreodată un gagic de etnie romă? Nu cred.
Nu știu, dar nu cred. Da, că mă închipui cum ar fi făcut Simona dacă te-ai fi dus cu unul la, ca mine acasă și ai zis, mami, ăsta e gagicul meu. Păi am avut prieten, nu de etnie romă, dar care ar fi putut să creeze probleme în familie și au reacționat bine, ce să zic, nu? De asta zic, adică, cum să zic, nu am fost confruntată cu anumite lucruri decât când am ieșit din cercul restrâns al familiei noastre, pentru că am crescut într-un mediu... Destul de deschis la cap. Foarte deschis. Dar care în același timp nu, nici nu ridica probleme, vezi că o să ieși din familie și o să dai cu capul de. Ai fost crescută cu dacă nu stai cu minte vine țiganul și te fură? Ai auzit nu, asta când nu, erai nu, copil? Nu, adică cred că am auzit-o la școală, nu-mi dau seama. Deci nici la școală nu-i bine dacă auzi așa ceva. Nu, acasă nu, nu, nu. De asta zic, adică am crescut într-un mediu în care părinții nu ne amenințau în primul rând. Nu era cu bătaie, nu era cu frică, nu era cu... Da, mă, cu bătaie ruptă de rai. Exact, deci nici cu bătaia, nici cu țiganul, nici cu... Nu. Am crescut cu învață, am crescut cu fi fericită, am crescut cu fi cinstită, am crescut cu... Am crescut și cu vezi de ale tale. Nu face mult tam-tam. Am crescut cu... Lasă-i să te lase, nu știu. Adică, e clar că am făcut un pas mai departe decât părinții mei. Cel mai nasol lucru care ți s-a întâmplat în viață? Doar mă te întreb și cel mai mișto. Stai da, miște. Bine. Cel mai nasol. Din orice... Așa, nu. Care ți-a rămas ție... Adică, când e să zici chestia aia, zici, bă... Că am pierdut o pisică e prea puțin, nu? Nu știu dacă pentru tine a contat. În plan personal, așa, intim, nu știu, nu am avut ceva foarte dramatic, dar... Bine, atunci reformulez. Da. Ce te-a revoltat cel mai tare în viața ta? Violența mă revoltă. Violența... Violența de orice fel. De unde a plecat asta? Cred că... Tocmai că n-am fost confruntată cu violență, n-am văzut multă vreme violență. Păi și unde ai văzut-o de te revoltat? Cred că prima dată am văzut-o la școală. Sub forma de? Cred că verbală prima dată și încetul cu încetul și fizică. Vreau să băteau ăștia între ei. Bine, bătutul, n-am, mai băteam și eu acum acest... La început bătutul nu pare o violență când ești mic, pare o formă de a comunica până la urmă. Dar violența, cum să zic, o violență care nu e violența aia clasică, dă-te încolo, lasă-mă sau pleacă de aici sau... Nu, o violență din asta care vine din... O violență pe care nici măcar nu poți explica, cărei cauză nu o poți bullying, înțelege. Aia, bă, bullying, grasule, ochelaristule, arăgați cu patru ochi, bullying, mă, tăi curvă, alea, tu du-te în spate că tu ești prost, tu du-te în spate că tu ești urât. Cine te-a din spate? Inegalități. Cine du-te în spate? Du-te în spate cine arată diferit. Du-te în spate cine nu învață. Du-te în spate cine n-are părinți care să vină la școală și să facă scandal. Mai ții legătura cu colegii aia care stau în spate? Mai știi ce s-a ales de ei? Nu, nu. Să experiența ta ce spune? Experiența mea spune că din anumite puncte de vedere lucrurile erau mai așezate în anii 90 când am făcut eu școala în generală. Adevărul că ești enervant de tânără față de mine. Auleu, deci, auleu. Într-un fel lucrurile erau mai așezate în sensul că pentru mine, viața nu era atât de complicată, la școală vreau să zic, adică nu era un mediu atât de concurențial, nu era atâta presiune cu viitorul, nu erau, deci nu era toată nebunia asta, nu era internetul, nu mai zic ceea ce mi se pare că am fost super norocoasă. În schimb, acum când refac filmul și mi-aduc aminte niște lucruri, mi se pare că n-ar fi fost acceptabile azi. Adică eu am avut o învățătoare pe care am iubit-o, am adorat-o și în continuare când mă gândesc la ea, mă gândesc că era extraordinar și că ea era minunată, era o zână, ce să mai. În schimb, acum când refac filmul, mi-aduc aminte de copiii romi care stăteau în ultima bancă. Cu aceeași zână. Da, cu aceeași zână.
îmi aduc aminte dacă lipsea un creion sau ceva, unde se duceau toate privirile. Îmi aduc aminte. Și mi-aduc aminte că acești colegi din clasele primare nu au terminat școala cu mine. Îmi aduc aminte asta foarte clar. Că acești colegi, în general, acum eu nu mai știu sigur dacă erau sau nu romi, sigur erau foarte săraci. Asta sigur. Pentru unii zână, nu au terminat. Pentru unii zână, pentru alții vrăjitoare. Da. De ce? Nu vreau să scuz pe nimeni și nu cred că există scuză pentru așa ceva. Nu, hai să explicăm. Uite, na, activistul, nu actorul, da. Nu actrița, da? Ca să fiu da, corect. Eu da. cred că la unele persoane, și iar mă întorc acum la poveștile lui mama cu, când făcea proiecte cu rom și venea în familie, era pe genul, pe mine nu mă deranjează, eu n-am nimic împotriva lor. Da. Să stea acolo. Da. Și... E clar că e mai ușor să vorbești cu aceste persoane despre rasism și discriminare decât cu alte persoane. Voi vă jucați între voi copii în aceeași clasă? Adică colaborați sau îi considerați așa, preluați ideea de ăștia sunt nașpa? Măi, la școală nu mi-aduc aminte foarte bine. Pentru că era mai degrabă o împărțire, nu pe etnii, etnii nu le vedea. Sociale. Da, clar. Clasă bună, clasă rea? Clasă sau... bună, clasă rea și în interiorul clasei, grupul. Cu cine te asemănai, te cam adunai. Păi și nu vă asemănați, nu erați copii cu toții? Ba da, și la bloc eram. La bloc eram. Nu știu de ce la școală nu eram. Cât de mult conta profesorul în toată ecuația? Nu-mi dădeam seama, asta zic. Pe momentul, deci, nu, moment nu-mi dădeam seama, dar acum îmi dau seama și e foarte dureros. Și de exemplu, uite, apropo de noi mergem în școli și am mers în atâtea școli și licee și în București și în alte orașe, dar sigur, cel mai mult în București, că e cel mai ușor. Cel mai greu mi-a fost când m-am dus înapoi la școala unde am învățat eu și m-am întâlnit cu directorul, proful de mate, care a fost și proful meu și proful surorii mele și care mi-a zis, în primul rând, el... Ce discriminare rasială? El discriminare pe domenii. A zis, ce să caute teatru în școală? Teatru n-are de ce? Matematică! Și pe urmă m-am dus, atunci mi-a căzut de fapt fisa cu doamna mea învățătoare pe care o iubeam. M-am dus la ea și mi-a trântit o chestie, ceva că nu mai e cum era pe vremea ta, Katia. Acum e rău. Și mi-a zis ceva legat de... Păi zi! De țigani. Că ce e nașpa sau ce? Ceva bă, că... avem la țigani, au venit țiganii peste noi. Nu chiar așa, dar ceva, că acum sunt în clasă și nu mai pot să... Nu mai știu exact cum a formulat, dar era pe genul, au venit peste noi țiganii. Copiii aveau potențial? Și că... Normal că aveau, Doamne, toată lumea are potențial, n-aveau aceleași șanse. Deci potențial are toată lumea, poate aveau mai mult decât mine. Eu doar că m-am născut în familia în care m-am născut și părinții mei au muncit... Au muncit, cum probabil... Și pentru asta erai tratată ca... Da, faptul că te-ai născut în familia era un punct în plus pentru tine. Ce? Nu era un punct în plus, erau 10 pași înainte. E clar, suntem e clar lucrul ăsta. Suntem conștienți de privilegiile pe care le avem? Pentru că faptul că te-ai născut în familia Pascariu nu are nicio legătură cu alegerea ta. Că ești albă, exact. Nu are nicio legătură cu alegerea ta. Că părinții au putut să-ți ofere tot felul de lucruri, nu are nicio legătură. Nimic, nu. Ai nu. Stat, ai avut camera ta? Da. N-are nicio legătură cu alegerea ta. Nimic. Da, și cu toate astea ai fost cu 10 pași înainte. Nu alegerea, n-are nicio legătură cu vreun merit al meu. Și ai fost cu vreo 10 pași înainte. Păi și ăla din spate ce să facă, sărac? E responsabilitatea noastră, doar că trebuie să ne dăm seama de lucrurile astea. Tu ai primit ură vreodată? Da, dar... Știi ce am primit? Am primit un sistem de apărare, un sistem de protecție. Fă-mă să înțeleg. Aceste privilegii cu care m-am născut, la care se adaugă părinții mei care, pe lângă privilegiile pe care o parte le-au avut și ei, m-au investit și cu foarte multă încredere și dragoste și generozitate și răbdare și toate cele, lucrurile astea mi-au creat din start un sistem de autoprotecție și o relaxare a faptului că orice s-ar întâmpla cad pe moale. Astea sunt lucruri de care sigur că am devenit conștientă mai târziu, dar îmi dau seama că le-am avut tot timpul.
De asta nu m-au afectat nici puținul bullying pe care l-am trăit la modul când aveam aparat și ha-ha-ha, ce posturi de radio prinzi. Adică dacă ăsta e cel mai rău lucru pe care l-am auzit, chiar nu e grav. Chiar e ok. Da, pot să povestesc și eu câteva care nu au nicio legătură cu posturile de radio, believe me, că mi-am luat pumne în gură. Exact, că, da, exact. Nici ziua de astăzi nu știu cine mi l-a dat. Exact. Da, și am auzit doar țigan în puțin, șuturi, alea. Vreo trei zile am stat așa, destul de relaxat în pat. Însă îmi pare foarte rău că toate lucrurile astea de care, chiar dacă sunt conștientă acum, nu cred că fac destul, dar măcar sunt conștientă, îmi pare rău că nu le-am înțeles mai devreme. Îmi pare rău. Și mi se pare că nu e niciodată prea devreme să înveți un copil despre privilegii, inegalitate. Nu, nu, nu e prea devreme niciodată. Uitându-te la copilul Catea Pascariu, da, ce îi spune? Nici nu vreau să-i spun lucrurile, pentru că a avut o copilărie foarte fericită. Nu vreau să... Ce îi spune? Nu, habar n-am, adică nu ți-am spus să-i spui ceva, adică da, ceva rău, ceva de... Ce îi spune? Ea spune... Ea spune să-și păstreze bucuria, dar să înțeleagă că bucuria nu e adevărată decât dacă e pentru toată lumea. Și că ideea de a-ți crea o bulă nu e soluția. Nu e o soluție. Și că la un moment dat bula aia se va sparge. Trăim într-o societate diversă și trebuie să ne pregătim pentru ea. Trăim într-o societate injustă, mai mult decât diversă. Adică diversitatea nu ne-ar afecta dacă ar fi atât. Dacă ar fi doar diversitate, ar fi ok. Ultimul tău rol a fost de profesoară. Da. Zici de asta din film? Mm. Că și în teatru mai joc. Scuză-mă, nu știu ultimele roluri. Ultimul tău rol celebru, să zicem așa, care te-a dus pe culmile celebrității. Da, ești o doamnă profesoară care face ce face. Da? Acum, fii atent, ne jucăm mai departe. Da, profii care ți-au schimbat viața. În bine sau în rău? Da. Care ți-au pupat sufletul și care ți-au dat șuturi în suflet. Doamna învățătoare. Așa. Care este și zână și... care într-un fel mi-a arătat că nu există zâne, cum să zic, știi? Adică o zână care deodată a devenit... Nu spune că nu există zâne, eu cred în zâne. Nu există. Cred în Moș Crăciun. Și pe urmă am avut foarte multe profesoare și mulți profesori buni care mi-au arătat ce înseamnă... Care m-au învățat, unii având metode foarte bune, alții având metode foarte proaste, mi-au arătat ce înseamnă comunicarea. Și ce înseamnă lipsa ei, ce înseamnă dacă deții o serie de informații pe care nu reușești să le transmiți. Aș sări aproape complet peste facultate, care a fost un dezastru din punctul meu de vedere, dar sigur că înveți enorm din experiențele negative și până la urmă pot să le fiu recunoscătoare pentru toate experiențele negative avute în facultate, care nici măcar nu au legătură multe dintre ele cu artele spectacolului. Și m-aș duce... deși pe tine unde am avut profesor la masterul de antropologie de la, universitate, unde m-am reîntâlnit cu pasiune, cred că m-am întâlnit de fapt prima dată la 10 ani după ce am terminat facultatea cu pasiunea... Bă, sociologia rul statului, adică pe bune că rul, da, pe bune, cu pasiunea... pasiunea învățării, nu știu, adică pur și simplu să te duci într-un loc unde să te bucuri că înveți, că te întâlnești cu oameni, că vorbești, că citești, că ești ascultat. Și că vorbești să combați despre... profesorul și să-i zici, n-ai dreptate, da, uite ce cred eu. Da, și că vorbești despre lucruri care au relevanță, că pe de-o parte ești într-un proces educațional aseptic și că în același timp lucrurile alea le poți lua și muta în viața de zi cu zi. Știu, întotdeauna studenților mei le spun că nu învăț nimic. Aha. Și că doar trebuie să-i provoc să învețe. Știi, și întotdeauna îi provoc să gândească cu mintea lor. Pentru că eu nu... Dacă vor să pice examenul cu adevărat, trebuie să spună ce am spus eu. Și au picat examenul. Da? Bun. Da. Pentru că eu știu ce am spus.
pe mine mă interesează ce ai înțeles tu din ce am spus eu și trebuie să o faci într-un mod critic, că doar așa ne dezvoltăm. Adică dacă tu spui, Gelu Duminică a zis că minunat, extraordinar, ești un magnetofon, nu ești un specialist, extraordinar. Da? Însă nu vrei să spui tu ce ai înțeles, dar ce ai înțeles tu din traiectoria ta educațională? Că mai am mult de parcurs pe ea, pe drumul ăsta. Și ce am mai înțeles până acum este că lucrurile nu sunt separate niciodată și nu poți să faci, adică chit că tu zici că faci doar asta, că tu îți vezi de bucățica ta, de meseria ta, nu există așa ceva. Lucrurile sunt legate, sunt conectate, se întrepătrund și cu cât le ignori mai mult, cu atât de fapt tu ori servești pe altcineva, marele Soros. Exact. Bill Gates, Soros, puterea. Ori accepti lucrurile astea și e atitudine. Că lucrurile sunt legate, că nu te poți izola de lume, de societate. Nu poți. Și dacă o faci, de fapt, tu ești martor pentru nedreptăți, pentru inegalități, pentru injustiție de toate felurile. Știi, una dintre cele mai dure forme și mai invizibile forme ale discriminării este ignorarea. Nu e treaba mea. Știi, studenții mei sunt provocați de a face un experiment în care, spre exemplu, eu cu tine ies pe stradă, da, eu încep să stric curvo, da, și strag vreo două palme. Și vedem cine se bagă. Metoda observației participative, analizăm. Băi, culmea, nu prea se bagă lumea. Da, de foarte multe ori cei care te întărâtă să continui să lovești sunt femeile, nenorocita. Am făcut și noi niște experimente din astea de teatru invizibil pe violență de gen și violență domestică, dar sigur violență de gen apărea în spațiu public, nu se băga lumea. Păi nu se bagă lumea, Katia? Eu cred că de frică și eu cred că când lumea e îngrijorată pentru propria piele și propria persoană și propria viață, ori nu participă de frică, ori nu participă pentru că se simte uneori eliberată, când vezi că și altuia e greu, te simți un pic mai bine. Deci dacă eu nu mă bag, tu nu te bagi. Da, Iulian din spate nu se bagă, Ana, Elena, cine se bagă pentru societatea asta? Că toți vrem vrem societate... o țară ca afară, da? Da? Vrem o țară ca afară, dar nu ne uităm că de fapt țările pe care le invidiem sunt alea unde cât de cât există niște politici publice și sociale serioase. Dar există și niște cetățeni care știu să facă treaba. Există și în același timp noi ce preluăm este doar, totdeauna preluăm lucrurile negative care sigur că se prind mult mai ușor. Cum ar fi acest trend, că ne întoarcem la cum am primit mail-ul de la Teatru Evresc. Trendul ăsta naționalist și instigarea asta la ură de la cel mai înalt nivel și extrema dreaptă, ce să mai, fascismul la putere. Până acum câțiva ani, măcar asta ne bucuram. Noi în România încă nu avem extremă dreaptă la putere. Noi în România suntem încă prieteni toți. O mare fericire. Nu era, dar nu, măcar... Se întâlnesc cu românii pe stradă, se pupă, deci, ungurii cu românii. E o iubire teribilă. Bă, dar chiar ți-aduce aminte, fii atent, hai să comentăm o chestie pe care pe mine m-a fascinat. Știi Miorița, logic, doamne. Da. Nu pe de rost, nu mă pui să... Că naiba, nu, da. Deci trei ciobănași. Da. Moldovean. Vrâncean. Și ungurean. Da. Ăștia trei se urau de moarte. Da. Ei erau frați de ciobănie, adică mergeau și ei cu oile împreună. Aveau accent diferit. Așa, da? Nu. Moldoveanul zice că ăștia doi l-urăsc. Da. De unde știm că l-urăsc? Că zice doar Moldovean. Zice el. Mai trebuie două miorițe din perspectiva... Băi, noi am învățat poezia asta inducându-se, da, balada asta inducându-se ideea că ăștia sunt nașpa. Bă, să fie Miorița cea mai rea poezie pe care am învățat-o noi. Da, care e cea mai rea? Nici nu știu ce să... Nu știu. Nici nu știu care, ce-i mai rău. Cățeluși, rasismul, discriminarea, ura față de animale, nu, misoginismul, fură rața din cortej, violența de gen. Deci toate le-am făcut la și școală. Și se jură că nu fură. Dar l-am prins cu rața în gură. Și cu ou în coteț? În buzunar. Hai la sfatul
popular. Ai, înțelegi? Adică... Oribil, și ne întrebăm de ce dracu. Da, adică e ca la prânz. Puiul, trebuie să-l omoare pe ăla acasă. Aia e mișto. Adică eu am plâns când eram normal, copil. Normal, toți băi, am plâns. Toți am leșinat cu vorbe și n-am înțeles toate chestia asta. Da? Nu știu, femeile care ori sunt amărâte, ori sunt urâte, ori trebuie să-și facă singure dreptate, sunt bătute. Cum era, mă? Fefeleaga? Sau Fefeleaga și Agripina, sigur că da. Astea săracele... Da, și Baltagu, ai văzut-o pe Baltagu aia, pe Vittoria Lipan, mamă ce s-a dus. De una singură și femeia bărbat, deci ce să mai ai? Nu, fi bărbată. Zoe. Exact, nu mai prostii, ca să nu mai zic, Răzvan și Vidra. Care ai mișto, Țiganiada. Țiganiada, Sobieschi și românii, nu știu. Și nu, eu nu zic să nu, foarte bine că le-am făcut, pe astea le avem, până la urmă asta avem, asta facem, ce să zic. Odată că putem să săpăm mai bine, dar și astea pot fi predate, discutate, înțelese altfel. Ai învățat despre robie, despre Holocaust? Învățat despre robie și Holocaust prea târziu, ce să zic, am învățat când aveam mai mult de 25 de ani. Bine, de Holocaust e adevărat că știam mai multe lucruri din familie, dar nici din familie nu știam destule. Și până la urmă n-ar trebui să fie discuții în familie. Hai să zicem ceva, hai să discutăm despre ceva sau să vezi la televizor din când în când și să ai senzația că... Despre viața sexuală ai învățat? La școală? Păi de școală vorbim. Nu! Păi și cum ai știut, mă mică, să faci alea? Mi-a făcut verișoara mea un desen. Așa. Și am pornit de acolo. Ai avut vreo colegă care a fost însărcinată, vreo cunoștință însărcinată minoră, când era minoră? Nu. Bun, dar colegi care și începuse viața sexuală când erau minoră? Da, și am făcut la hate. Ce însemna hate? Adică prietenele care au aflat că o fată nu mai e virgină și o distrugă psihic pe colega respectivă. Bine, asta se întâmpla în tinerețea noastră, mă mică. Când eram sigur, când acum eram acum știu mai feciori, bine. Da? Când eram tânăr feciori. Bine, probabil că n-am făcut hate-ul pe care l-ar face lumea astăzi, pentru că astăzi ai mijloace mult mai avansate de a face hate și de a te purta urât, nu a face hate, că nu e limba română. Bombardeamă cu bucluc are legătură cu are legătură, are legătură da, cu chestia da. Asta. Da? De fapt, hai să zicem așa, ce spune actrița din spatele, omul din spatele, personajului, da? Despre educația sexuală, despre nevoia de a... Băi, e un subiect tabu, să nu vorbim. Da, este, din păcate. Ar trebui să nu discutăm despre asta în școală. Ar trebui să discutăm despre asta în școală. Ce zice omul Katia Pascariu? Ar trebui să discutăm nu numai în școală, dar în primul rând în școală. Și, cum să zic, educația sexuală ar trebui făcută, ar trebui predată în școală și ar trebui eliberat acest subiect de tot ambalajul ăsta tabu din jurul lui. Și în felul ăsta, adică, avem senzația că protejăm, dar noi de fapt nu protejăm. Și ce ai zis tu, mame minore, violuri, hărțuire sexuală, abuzuri, bullying, da, toate astea se întâmplă și ca urmare a faptului că suntem o societate la capitolul ăsta retrogradă, clar. La ce ar ajuta povestea asta? Am crezut că mă întreb la ce capitole nu suntem retrograzi. La ce ar ajuta chestia? Dacă învățăm copiii despre viața sexuală, nu cumva îi încurajăm să bulească babardeală acolo? Păi îi încurajăm să se elibereze într-un mod sănătos, protejându-se în același timp. Și eu cred că nu e nicio problemă ca oamenii să facă sex, tineri fiind. E adevărat că trebuie să învățăm despre consimțământ. Să înțeleagă că de la un punct încolo își pot da consimțământul, până într-un punct ar fi bine să se pregătească doar psihic și emoțional și fizic, fiecare cu propria persoană. Și că de la un punct încolo sunt liberi pentru a-și da acordul sau pentru a refuza și să înțeleagă ce presupune lucrul ăsta și să se protejeze, ca să le facă plăcere. Pentru că sexul nu este numai despre a face copii, sexul este despre plăcere. Nu cred așa ceva. Și deci, e foarte sănătos. Domnul și... Simion, doamna Șoșoacă da. Și toată gașca cea vestită a întregului apus. Sunt virgini da? Toți, bănesc. O să leșine acum când o să se uite la tine și o să zică, vai, mândria noastră națională. Nominalizații la Oscar. Eu nu cred că ei ne consideră mândrie națională. Cred că ne consideră dușmani, trădători de neam.
Mă rog, pe mine poate mai puțin, că până la urmă eu sunt un pion acolo, dar pe Radu bănuiesc că... Mă rog, nu știu cum văd oamenii actorii, că am primit de multe ori informația asta că actorii sunt unii pe care îi muți de colo-colo. Și nu sunt? Nu. Dar, mă rog, asta e cea mai mică luptă pe care o am de dus. Că de fapt a fi actor nu e doar despre a te duce de a fi mutat de colo-colo. Hai să ne ducem în ultima parte, da? Și să te întreb, ce fel de Românie vrei să lași copiilor tăi? În primul rând nu vreau să fac copii, dar să zicem uite, că... celor dragi. Exact. Să zicem că copiilor care mă întâlnesc, pentru că îmi place foarte mult să mă întâlnesc cu copii. O să te întreb de ce nu vrei să faci copii, dacă vrei să vorbești. Da, n-am nicio... Vreau să... Deci nu vreau să las o Românie, că vreau să... În timpul vieții mele vreau și eu să mă bucur de o Românie diferită și de o lume diferită. Tocmai pentru că nu o să am urmași, așa că trebuie să mă gândesc la propria persoană. Vreau o Românie conștientă, care să înțeleagă că până nu ne e bine tuturor, nu e bine nimănui, de fapt. Dar să înțeleagă lucrul ăsta pe propria piele, nu așa în teorie. Deci vreau o Românie în care fiecare să contribuie. Da, și să înțelegem că nu te ajută cu nimic. Cu nimic nu te ajută să te porți, să faci rău cuiva și să accepti să îi se întâmple cuiva, cunoscut sau necunoscut, ceva rău. Și frica asta, apropo că ne întoarcem și la comunism, frica asta, dacă îi spui cuiva să ne fie tuturor bine, să avem toți, oamenii au senzația, majoritatea oamenilor, că înseamnă deci eu mai puțin. Și ieri m-am întâlnit cu două prieteni și ne-am dat seama că o metaforă foarte bună ar fi cu prăjitura. Deci ideea de dacă avem o felie de tort și o avem noi trei, când spui să avem toți mai mult sau la fel, nu înseamnă să împărțim din trei, să împărțim 10 aceeași felie de tort. Înseamnă că avem mai să mult tort. Să facem tort exact, mai mult. Avem tort mai mult pentru toată lumea. Mai vine cineva, mai facem un tort sau lămărim tortul. Deci ideea nu e că dacă ne e bine tuturor, înseamnă mie mai puțin bine. Nu așa funcționează lucrurile. Și cred că dacă nu ne-ar mai fi frică de ideea să ne fie tuturor bine, să avem toți drepturi egale, pe bune, cred că ne-am relaxat, cred că ne-am liniștit. Cred că am putea avea acea viață liniștită și plictisitoare la care visăm. Poți să te întreb de ce decizia ta de a nu avea copii? Da. E un amestec. Decizia rațională este că lumea nu are nevoie de încă niște copii făcuți de mine. Nici măcar de unul. Adică... Suntem în demografic. Suntem, e adevărat. Dar dacă m-aș hotărâ, de exemplu, să cresc un copil, aș avea de unde... aș putea să adopt. Deci, asta clar. Nu mai vorbesc de resurse, de faptul că planeta la capitolul mediu se duce într-o direcție greșită, că lucrurile stau foarte prost la capitolul ăsta și că senzația mea e că a aduce un om înseamnă consum de resurse care în momentul de față sunt limitate și asta zic, deci dacă chiar vrei un copil, poți să adopți. Dar mai este și faptul că mie în momentul de față, lumea mi se pare un loc profund rău, profund greșit, profund trist. Și nu văd, și pe cât de optimistă și veselă sunt eu, în același timp, în sinea mea, eu nu înțeleg lumea și viața și mi se pare că e sinistru ce se întâmplă și că părem că arătăm la fel și totuși ne... Tu îți dai seama că mulți ori se acuză acum de depresivitate? Păi nu, asta zic, adică asta e adevărul, nu e depresivitate, asta e realitatea. Suntem înconjurați de violență, de ură. E oribil ce se întâmplă și eu adică mi se pare nedrept dacă eu nu înțeleg lumea asta și nu o simt, nu mă simt în siguranță, nu la modul că o să mă bată cineva dacă ies din casă, deși nu suntem departe, dar vreau să zic lumea nu funcționează după părerea mea bine, mi se pare nedrept să aduc pe lume un om și zic hai, poate tu, ideea asta că o să reușească copilul meu, descurcă-te.
Nu sunt condiții. Dar nu judec pe nimeni. Deci, Doamne, cine vrea să facă copii, asta îndemn pe toată lumea, să nu judece pe celălalt. Exact, exact. Doar să înțeleagă argumentele. Nu pot să-mi asum responsabilitatea. Dacă vreau, o luăm așa. Eu nu pot să-mi asum responsabilitatea pentru o nouă ființă pe această planetă. Însă îți asumi responsabilitatea de a încerca să faci ceva, să faci planeta asta mai bună. Da. Mi se pare că odată ce știi niște lucruri, e cu atât mai grav să le ignori. Păi și aia cu vaccinul știu. Păi ei nu știu că știu. Păi și tu știi că știi? Eu cred că da. Păi și ei cred că da. Eu cred că da. Și mai cred ceva. Cred că trebuie să ne respectăm părerile. Nu ne obligăm unii pe alții să facem ceva ce atacă integritatea personală, fizică și psihică. În același timp, democratizarea la capitolul sănătate, știință și alte lucruri, cred că ne-a dus în punctul în care suntem. Și anume, eu cred că există pandemie, eu nu cred că există pandemie. Vreau să închei cu o chestiuță așa, micuță. Hai. Da? Să presupunem și să ne imaginăm că pe piatra ta funerară o să scrie ceva. Ce ai vrea să scrie? Acum, la vârsta asta, că peste ani cine știe ce dracu ai vrea să scrie? Vă pup! Vă pupăm și noi, dragilor! Katia Pascariu, da, să fim sănătoși, să ne auzim mișto, cele bune! Yeah.